Seria Întâlniri complicate, evitantul și anxiosul, dansul dintre fugă și urmărire. Episodul 1. Povestea dansului, fugă și urmărire. Există relații care seamănă cu un dans vechi, repetitiv, pe care cei doi îl joacă fără să-și dea seama. Unul face un pas înainte, celălalt un pas înapoi. Unul strigă, vino mai aproape, celălalt simte, e prea mult, mă sufoc. Acesta este dansul clasic dintre anxios și evitant, tiparul fugă-urmărire. Un tipar dureros și totuși fascinant, care atrage prin intensitate și prin promisiunea inconștientă că, de data aceasta, rana veche va fi vindecată. Pentru anxios, iubirea este oxigen. Orice distanță pare o amenințare, un pas spre abandon. Frica lui cea mai mare este să fie lăsat singur, uitat, pierdut. De aceea caută apropierea constant, uneori implorând-o, alteori forțând-o. El trăiește cu inima în flăcări și cu teama continuă că flacăra se va stinge dacă celălalt se retrage. Pentru evitant, iubirea este o furtună. Apropierea intensă îi reactivează frica de a fi înghițit, de a pierde controlul, de a se pierde pe sine în nevoile celuilalt. De aceea, când anxiosul se apropie prea mult, evitantul simte nevoia instinctivă să fugă, să se protejeze, să creeze distanță, nu pentru că nu ar simți iubire, ci pentru că apropierea trezește în el memoria dureroasă a sufocării. Astfel începe dansul. Cu cât anxiosul cere mai mult, cu atât evitantul fuge mai departe, și cu cât evitantul se retrage, cu atât anxiosul devine mai disperat să urmărească. O coreografie inconștientă care alimentează frici, rușini și răni vechi, lăsându-i pe amândoi epuizați, dar incapabili să se desprindă. Paradoxul este că această atracție intensă nu vine din armonie, ci din durere. Anxiosul caută în evitant persoana care să-i confirme că nu va fi abandonat. Evitantul caută în anxios ocazia de a învăța apropierea fără pierderea sinelui. Amândoi speră inconștient că celălalt le va vindeca rana fundamentală. Dar de cele mai multe ori, dansul nu face decât să o adâncească. Aceasta este povestea dansului dintre fugă și urmărire. Un dans dureros, dar și o invitație la conștientizare. Pentru că doar atunci când îți vezi pașii și recunoști muzica care te ține captiv, poți alege în sfârșit să schimbi coreografia. În episoadele următoare vom coborî mai adânc în acest tipar, în rănile care le alimentează, în diferențele dintre anxiosul vulnerabil și anxiosul cu trăsături narcisice și mai ales în strategiile prin care dansul poate fi transformat într-o întâlnire autentică, nu o fugă nesfârșită.